Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit, sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vorbim despre energia zilei ce urmează sau despre energia zilelor următoare, totul la nivel de potențial și vă rog frumos de aici să luați informațiile cu care rezonați. Vă mulțumesc pentru vizionare, pentru că îmi sunteți alături, iar dacă acum ați găsit pentru prima dată acest canal și rezonați cu informațiile de aici, simțiți că vă ajută într-o măsură sau alta, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Filmez pe data de 21 sub arcana Lumea, sub numărul care înseamnă vitejie sau control, iar 22 dă prilejul să construiești, cu efort, desigur, pentru că nimic nu este de-a gata pentru noi. Depunem un efort, dar în urma muncii noastre vedem și rezultatele. Cam așa se prezintă la nivel de potențial această perioadă. Dacă îți faci bine treaba și depui un efort, pentru ca tu să știi că ai făcut tot posibilul, nu are cum să nu îți iasă bine ceva. La un moment dat vei vedea rodul muncii tale. În astrologie avem tranzite și aspecte, dialoguri între planete care se întâmplă, care au o însemnătate profundă. În acest moment se formează un Grand Trine sau o mare trină pe semne de apă. Pe Scorpion, Pești și Rac. În Scorpion îl avem pe Mercur implicat în această poveste, în Pești pe Saturn, care este în retrogradare, iar în Rac pe Jupiter. Sunt procese mentale care sunt în desfășurare acum și care te ajută pe tine să evoluezi, să creezi idei noi, să vezi adevărul. Scorpionul este un semn al transformării, al misterului, al controlului, dar și al lumii nevăzute. Peștii sunt arhetipul compasiunii, vorbim aici despre creativitate, despre iubire la nivel de colectiv, iubirea față de tot și de toate. Iar Racul înseamnă stabilitate emoțională, confort emoțional și siguranță emoțională. În consecință se întâmplă în acest moment lucruri pentru tine personal, dar și pentru întreaga lume, care au legătură cu siguranța noastră emoțională, care ne testează din punct de vedere intelectual, din punct de vedere al gândirii, al mentalității, pentru ca noi să vedem ce funcționează pentru noi, ce vrem să păstrăm în viețile noastre, unde ne jertfim, unde facem lucruri care sunt în afara zonei noastre de confort, ori pentru evoluția noastră, ori unde facem prea mult și primim prea puțin la schimb. Poate fi o senzație pe care o resimți în acest moment că orice ai face, spre exemplu, tu nu reușești. Nu este chiar așa. Mercur în Scorpion îți dă ocazia să vezi substratul, îți dă ocazia să-ți limpezești mintea, îți dă ocazia să vezi acele lucruri pe care fie nu le poți vedea pentru că nu știai că se poate, fie negi, nu accepti anumite situații sau mai există posibilitatea că ți-au fost ascunse. Este o perioadă în care adevărul poate ieși cumva la suprafață pentru că apa nu poate fi controlată. Lângă toate aceste aspecte, Neptun se întoarce și el în Pești și amplifică cumva ideea de colectiv, de conștiință colectivă și de iubire necondiționată. Ce înseamnă această iubire necondiționată? Să ajungi la un nivel de înțelepciune în care să privești sau prin care să privești viața în profunzime, în sensul în care să vezi un om, el să se comporte așa cum știe el să o facă, iar tu să înțelegi că în spatele omului respectiv există educație, un mediu care l-a format, are și el niște răni și atât poate în acel moment. Neptun vine pentru a împacheta, pentru a finaliza, pentru că tot suntem pe evenimentul de lună nouă din Balanță, ceva ce are legătură cu balanța, ceva ce are legătură cu relațiile, ceva ce are legătură cu prietenii foarte buni, ceva ce are legătură cu echilibrul tău emoțional. Cum ești tu în raport cu ceilalți? Cum ești tu într-o relație 1 la 1? Este un fel de efect de oglindă, pentru că sigur că pe vremuri apa era oglinda în care se vedeau oamenii. Cât despre Pluto și despre Soare în acest moment,
Pluto transformă. S-ar putea, pe de o parte, unii dintre voi să aveți niște mici dezamăgiri din partea unor oameni pe care îi credeați de încredere. Dar Pluton acum, așa cum am spus, este ca un buldozer. Te pune în fața adevărului gol-goluț, iar tu te vei trezi într-o situație, într-un context, cu adevărul fix în fața ochilor sau vei fi nevoit să iei o decizie pentru că ori ai amânat-o, ori acum te luminezi și îți dai seama de anumite lucruri și în sfârșit poți lua o decizie sau o hotărâre în ceea ce privește o anume situație, o anume persoană din viața ta. Este o energie destul de grea, să știți, dar este și o energie care cumva cerne. Suntem în această perioadă ca într-o sită în care ce este valoros ajunge unde trebuie, iar ce este în plus cumva se autoelimină sau ar trebui noi să eliminăm, să facem curățenie așa în viețile noastre. Să nu mai vorbim despre luna noiembrie, care este intensă și aglomerată. Nu este ca și când nu ne simțim deja obosiți. Eu mă simt obosită, vă spun sincer. Bine, am și foarte multe de făcut pe parcursul unei zile, dar parcă abia aștept așa niște zile mai ușoare. Din nou, cartea de ieri din energia acestei săptămâni, moștenirea. Practic, ce ne spune această carte, corelat cu ceea ce v-am spus anterior, este următorul lucru. Ce creezi acum, cu asta rămâi. Ce alegi acum, va fi alegerea ta pentru mult timp de acum înainte. Să fii atent la ce gândești, la ce spui, pentru că în această perioadă cuvintele pot vindeca sau pot răni foarte tare. Sau să fii atent la oamenii din jurul tău. Cine te vindecă, metaforic vorbind, sau cine te doboară. Poate inconștient și atrage atenția acelor oameni. Nesiguranță, numărul 23. Poate fi pentru unii dintre voi vorba despre niște oameni cu care tot stați de vorbă și parcă ei tot nu înțeleg niște lucruri. Ori puteți să-i lăsați în pace și să înțelegeți că pentru moment nu sunt pregătiți, ori voi aveți această senzație că ceva trebuie să se întâmple, dar parcă nu sunteți pregătiți sau nu știți despre ce este vorba și vă temeți de neprevăzut, ori voi sunteți în această senzație de incertitudine în legătură cu anumite lucruri, dar nu se clarifică situația respectivă pentru că voi, în esență, de fapt, nu știți exact ce vreți. Să știți că de multe ori ascult ce spun și mai vine o idee. Și aici avem unitate și numărul 15, o colaborare foarte bună, poate fi vorba despre relații, se poate face lumină într-o relație cu un om pe care îl iubești, la care te gândești, în relația cu ai tăi clienți, se poate întâmpla ceva bine, cu partenerii de afaceri, în toate relațiile, în tot ceea ce îi privește pe ceilalți. Numărul 15 este numărul magnetismului care atrage. Poate fi o perioadă foarte bună prin care să înțelegi ce rol au avut anumiți oameni în viața ta sau cum de atragi mereu aceiași oameni. Este și o perioadă în care ceea ce îți dorești tu se poate întâmpla, cu acel aspect de mare trină în acest moment în semne de apă, pentru că apa se adaptează indiferent pe unde trece. Sau în ce recipient este pusă și mai are și memorie pe deasupra. Deci ea știe ce are de făcut. Sub o formă sau alta tu deja știi, atât că poate ți este teamă și indicat ar fi să ne învingem teama. 5 de monede, teama de abandon. Justiția, luna nouă din balanță, 8 de bâte, acesta este Mercur în Săgetător, exact așa, și spre sfârșitul lunii Mercur în Săgetător intră, 4 de monede, reticența la schimbare, 9 de spade, teama de neprevăzut și înaltul preot. Pentru că nu ne simțim stăpâni pe propria noastră viață, poate, sau pentru că depindem de alții.
din nou, poate. Se pot clarifica multe lucruri care țin de direcția comună, care țin de credința pe care o ai tu, de modul în care articulezi tu la nivel de monolog interior lucrurile. Avem o lună nouă în balanță, care în sfârșit este o lună nouă în balanță. În ultimii 2 ani au fost eclipse pe axa Berbec-balanță. Deci avem acum un prilej să ne eliberăm. Este un pic mai ușor ca altă dată. Putem pe zona de relații să facem mai ușor niște lucruri. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre căsnicie, poate fi vorba despre oportunitatea de a discuta despre acele subiecte tabu pe care anterior nu aveam curaj să le discutăm. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre un început, să încercăm să salvăm ce avem sau să încercăm să ne înțelegem mai bine. Pentru alții dintre voi, cu justiția și înaltul preot aici, poate fi vorba despre a face un pas către libertate, către divorț, către separare, fiecare după cum are viața în acest moment creată. Poate fi o îngrijorare în ceea ce privește copiii, dacă aveți copii minori, spațiul în care veți locui, domiciliul, tutela și așa mai departe. Însă, pentru că lucrurile acestea se petrec în acest context, acea mare trină îți arată că orice ar fi, oricum s-ar întâmpla, găsiți o soluție, atât tu cât și partenerul tău sau tu, dacă tu ești cel îngrijorat. Vei găsi soluții în permanență să te descurci prin tot ceea ce poate apărea în viața ta. Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, poate fi un bun prilej să cunoașteți pe cineva, să întâlniți pe cineva, să ieșiți în oraș, să ieșiți dintr-o perioadă de izolare. Poate vă simțiți mai bine cu sănătatea sau poate dintr-o dată se întâmplă ceva în sufletul vostru, în interiorul vostru sau prin intermediul unor prieteni. Mergeți într-un anume loc și de acolo se dezlănțuie potențialul prin care voi puteți să întâlniți în acest moment persoana potrivită pentru voi. Energia spune aici, a fost de ajuns, este timpul să te desprinzi de ceea ce a fost, pentru a putea atrage în viața ta iubire, pentru a putea atrage în viața ta un om potrivit alături de care tu să te simți în siguranță, tu să te simți iubit. La nivel financiar se corectează ceva. Unii dintre voi puteți primi o mărire de salariu sau ceva bani în plus, în cazul în care nu ați mai avut o mărire de salariu de foarte mult timp. Fie sub forma unui nou loc de muncă, fie în urma unei discuții cu cineva care reprezintă o autoritate la locul vostru de muncă. Pentru alții dintre voi poate fi o perioadă mai bună în ceea ce privește încasările, dacă lucrați pe cont propriu sau dacă aveți o afacere. Poate fi o corecție, să fie așa un impuls al trecutului care acum se reactivează și dintr-o dată vă reveniți. Cel puțin pentru o perioadă de timp. Poate fi să vă învingeți teama, să căutați un loc de muncă, să vedeți ce se întâmplă în piața muncii, pentru a vă face loc, pentru a vă putea adapta, pentru că ceva la nivel de rutină necesită o schimbare. La nivel de sănătate poate fi ceva pe zona de articulații, de sistem osos astăzi, să aveți grijă în acest sens, pe lângă sistemul nervos, pentru că Uranus cu Pluton se întâlnesc, Mercur, care reprezintă sistemul nervos, este în această mare trină, poate sunteți emoționali, poate luați lucrurile personal, poate sunteți copleșiți sau emotivi în această perioadă. Folosiți acea emoție pentru a crea, nu pentru a distruge, pentru că ne susține Pluton în acest moment să ne regenerăm. Este o stare generală de regenerare aici și uite că aveți putere, aveți dreptul să vă regenerați, aveți cum să vă regenerați la orice nivel. 5 de monede, ce ne spune? 10 de spade, că totul se încheie, că vine și ziua în care iese soarele, că se finalizează ceva, terminați ceva, un proiect, ce aveți voi de făcut, o curățenie, o listă de cumpărături, de mâncare,
fiecare după caz, se încheie. Uite, și o luați de la început, vă eliberați mintea, vă puteți elibera mintea. Pentru alții dintre voi este o conversație sau este ceva ce ține de acte, de ordin administrativ, de gânduri, de comunicare. Lucruri la care acum aveți acces, puteți accesa ceva. Regele de monede, și vă veți simți mai echilibrați, veți simți că pământul nu se zguduie sub picioarele voastre. Veți vedea că în urma unor discuții sau în urma unor gânduri pe care le aveți în această perioadă, ceva concret poate apărea în viața voastră sau este necesar să treceți la o acțiune concretă, de la etapa de gândit la cea de implementat. Și 10 de cupe. Și totul se termină cu bine. Primiți ajutor din partea cuiva, ori vă sfătuiește cineva și vă sfătuiește într-o direcție bună, ori este pur și simplu vorba despre faptul că vă eliberați voi, scăpați voi de o tensiune interioară, de o activitate, de un proiect. Se întâmplă ceva bun care vă restaurează cumva echilibrul. Dacă cineva va ataca, dacă aveați voi vreo presiune, vreo tensiune, simțeați că ceva se întâmplă și nu puteați controla acea acțiune sau acel eveniment, veți reuși să vă eliberați de acel stres. 10 de spade, ce va spune aici? Buchetul, succes, se încheie. Deci aveți parte de o încheiere și veți ieși cu bucurie din asta. Avem fericire aici, armonie, lucrurile își revin cât de cât la normal. Indiferent despre provocarea pe care poate o aveți, unii dintre voi să știți că puteți primi, uite, cuvinte de laudă, cineva vă apreciază, cineva vă recunoaște meritul, nu sunteți degeaba într-un peisaj, poate fi vorba despre colegii de la locul de muncă, este o zi mai ușoară, o zi mai ușoară la nivel de colaborare, oamenii se strâng și în această adunare fac un fel de ședință sau împărtășesc niște idei din care putem toți extrage esența pentru a face ceva concret. Să vedem ce ne spun și talismanele. Uite, mi-a căzut de aici un as de spade. Vedeți? Asul de spade. Se clarifică ceva, semnați niște acte, depășiți, să spunem așa, această perioadă sau încheiați această perioadă până spre ziua de vinere, așa, cu bucurie. Este ceva cu însemnătate. Se reîmprospătează ceva. La nivel de sănătate există potențial de regenerare. Potențial de regenerare și stabilitate. Uite, în urma unui tratament. Dar este nevoie de o forță interioară maximă, de o credință de fier. Exact așa. Pentru alții dintre voi este o veste bună, o notificare, un mesaj, un răspuns bun. Ceva ce poate a fost ușor dramatic anterior sau ceva ce poate a fost ca o provocare pe zona relațiilor, se poate lămuri acum. Ajungeți la o concluzie comună. Se clarifică o situație pentru că cineva învață din propria greșeală. Sănătatea. Măsurați niște lucruri, poate unii dintre voi vă faceți niște analize sau trebuie să vă faceți niște analize recurent. Puteți vedea un progres bun în acest sens. Aici avem copiii care învață ceva, copiii care poate au nevoie de voi în această perioadă sau simpla voastră prezență în viața copiilor voștri. Pentru ei este de maximă importanță în această perioadă. Alții dintre voi s-ar putea să scăpați de un șef stresant sau de o șefă stresantă sau de o autoritate care v-a stresat. Puteți face ceva în acest sens. Autoritate poate însemna superiorul de la locul de muncă, dacă, spre exemplu, va opri poliția în trafic și v-a dat o amendă, dar considerați că a fost pe nedrept, puteți depune contestație, tot felul de lucruri. O surpriză plăcută, ceva neașteptat, dar care vă uimește. Pentru alții dintre voi, să știți că este o elevare la nivel intelectual. Puteți obține un loc de muncă mai bun sau pur și simplu este vorba despre o achiziție mentală, cum au copiii, un salt mental.
învățați ceva, sunteți mulțumiți de anumite lucruri. Este o schimbare de stil de viață. Avem numărul 8 și numărul 0, o resetare a datoriei. Se resetează ceva, nu-ți mai sunt dator. Se întâmplă ceva, dacă ați ajutat pe cineva, acum este rândul vostru să fiți ajutați. Sau invers, vă achitați voi de o datorie. Puteți face niște plăți, vă reveniți, vă merge mai bine dacă lucrați pe cont propriu. Este o stare de mulțumire. Iar inițialele sunt W, E, S, O și Q. În sfârșit ne întâlnim și stăm de vorbă. Ăsta este un mesaj pentru unii dintre voi. Și noi ce facem? Ajungeți la o concluzie în legătură cu planurile pe care le aveți sau, în sfârșit, vă luminați despre ce aveți de făcut împreună ca și cuplu de acum înainte. Ai plantat ceva. Acum culegi roadele. Pentru alții dintre voi este vorba despre inteligență emoțională. Despre următorul lucru. Cuiva îi este atinsă coarda sensibilă. Cineva se sensibilizează în sensul bun. Este o frecvență a iubirii aici, inteligență emoțională, empatie, compasiune. Ne înțelegem, ne ajutăm între noi. Uite, am văzut mai devreme sistemul OSOS. Să încercați să nu puneți foarte multă presiune pe voi, pentru că se rezolvă, multe lucruri se rezolvă mai ușor decât credem noi că o putem face. Pentru alții dintre voi este eros aici, iubire, pasiune. S-ar putea să fiți surprinși de un om care ori vă dă o replică, ori vă trimite un mesaj, dar care vă surprinde frumos, vă înalță. Este ceva care vă dă curaj, vă dă putere. Iar alții dintre voi, în sfârșit, semnați niște acte, începeți ceva, o afacere, un loc de muncă și este foarte bine pentru că vă recăpătați voi așa încrederea în voi înșivă. Eu vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți, oriunde ați fi în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!